Dragii mei, în această seară, cu ajutorul lui Dumnezeu, am un mesaj pentru noi toți, nu doar pentru dumneavoastră, ci și pentru mine. Mesajul se numește Creștinul de care diavolul se teme. Da, diavolul se teme de un anumit tip de creștin. Știm bine și din experiență vă zic, sunt creștini care de fapt se tem de diavol și asta nu este bine. Nu este biblic pentru că Domnul Iisus Hristos l-a biruit. Jertfa Domnului Iisus Hristos a fost desăvârșită. Diavolul a fost învins prin moartea și învierea lui Hristos. Iar noi, prin cuvântul lui Dumnezeu, avem biruința asupra diavolului. De aceea, în această seară vreau să învățăm lucrul acesta. Și ceea ce m-a inspirat pe mine din cuvântul Domnului au fost 3 versete. Și haideți să le citim împreună. Se găsesc în Cartea Faptele Apostolilor, capitolul 19, versetele 13, 14 și 15. Și probabil că știți acest text ce s-a întâmplat acolo. Și cuvântul Domnului spune astfel: niște exorciști iudei care umblau din loc în loc au încercat să cheme numele Domnului Iisus peste cei ce aveau duhuri rele zicând: vă jur pe Iisus pe care îl propovăduiește Pavel să ieșiți afară. Cei ce făceau lucrul acesta erau 7 feciori ai lui Sceva, un preot iudeu din cei mai de seamă. Și versetul 15, din versetul 15 m-am inspirat cu această predică. Duhul cel rău a răspuns: pe Iisus îl cunosc și pe Pavel îl știu, dar voi cine sunteți? Amin. Am cercetat cuvântul Domnului și am rămas așa străpuns în inimă. Vedeți dumneavoastră, dragii mei, acest verset 15, felul în care apostolul sau evanghelistul Luca l-a pus și pe Pavel în aceeași linie cu Hristos. După ce Duhul a răspuns, pe Iisus îl cunosc, este virgulă, și pe Pavel îl știu. Dar eu vreau să vă întreb ceva, dragii mei. Mai se poate pune o virgulă și să spună Duhul cel rău: și pe Andrei îl știu, și pe Ramona o știu, și pe Daniel îl știu, și pe Sorin îl știu, și pe Florin îl știu. Asta îmi doresc, ca diavolul să ne cunoască pe nume, să știe cine suntem, că aparținem cui? Lui Iisus Hristos. Dar vedeți, nu e chiar atât de simplu, sunt lucruri pe care trebuie să le împlinim în viața noastră. Ca diavolul să n-aibă nimic în noi și cumva să ne zică: dar tu cine ești? Pentru mine personal vă spun, voia pe care Dumnezeu a pregătit-o cu privire la viața mea, îmi doresc să fie aceasta. Și pe Daniel îl știu. Diavolul să zică că mă știe, că mă cunoaște, că este teamă de Hristos din mine, nu de omul Daniel Năstase, ci de Iisus Hristos care trăiește în mine. Și, dragii mei, în această seară, așa cum ziceam, vreau să cumva să învățăm cum am putea să fim acei oameni plini de puterea Domnului, de Duhul Sfânt, acei oameni credincioși, acei creștini de care diavolul să se teamă. Vreți asta? Eu îmi doresc din toată inima mea. Și Dumnezeu să ne ajute. Și în prima parte a mesajului, am stat și m-am gândit și am meditat la cuvântul Domnului, este creștinul disciplinat. Acum vă pun o întrebare. Cum stați cu disciplina? Disciplina în ceea ce privește partea spirituală. Vreau să vă spun că eu sunt născut, chiar dacă sunt născut înainte de Revoluție, la capitolul disciplină praf. Deci nicio treabă cu armata n-am făcut-o, cu trezitul dimineața foarte greu, numai dacă este necesar. Chiar am câțiva frați la grupul nostru de rugăciune, sunt născuți dincoace de anii 80 și sunt foarte disciplinați, parcă nu știu, au altfel. Ei se trezesc, citesc din Scriptură, se roagă, postez, disciplină. Disciplina e foarte grea. Nu știu dacă recunoașteți asta, dar eu m-am confruntat de atâtea ori cu indisciplina. Și vreau ca în această seară, așa cum Dumnezeu mi-a vorbit mie la începutul acestui an, mi-a zis: Dani, fiule, anul acesta trebuie să declar anul disciplinei. Acolo ai tu probleme. Și am zis: Doamne, anul acesta îl declar anul disciplinei și nu voi lăsa nicio zi fără să citesc din Scriptură, fără să mă rog și nici o săptămână fără să postesc. Și prima parte este creștinul disciplinat, cel care cercetează Scriptura, cel care citește din Biblie. Știu că pare banal, stai mă frate, cum, că noi citim din Biblie. Dar vă întreb, citiți în fiecare zi din Biblie? Vă hrăniți cu al Domnului cuvânt în fiecare zi?
meditați la cuvântul Domnului. Mulți dintre cei cu care am discutat îmi spun, frate Daniel, sunt întors de curând la Domnul, dar mi-e foarte greu, nu înțeleg Scriptura. Ce crezi, îmi răspund? Și apostolii au fost în aceeași situație. Chiar ucenicii Domnului Iisus. Și haideți să citim un verset pe care eu îl recomand tuturor, Luca 24 cu 45. Și haideți să vedem ce spune cuvântul Domnului. Atunci le-a deschis mintea ca să înțeleagă Scripturile. Noi cu mintea noastră omenească nu putem să înțelegem Biblia. Nu putem să judecăm duhovnicește. De aceea avem nevoie, știți de ce? De Duhul Sfânt al lui Dumnezeu. Fără Duhul Sfânt, diavolul poate să aducă în viața noastră o învățătură greșită, o învățătură eretică. Și Dumnezeu să ne ferească de lucrul acesta. Iosua spune în cartea sa, Iosua 1 cu 8, spune așa, cartea aceasta legii să nu se depărteze de gura ta, cuget asupra ei când? Zi și noapte, căutând să faci tot ce este scris în ea, căci atunci vei izbândi în toate lucrările tale și atunci vei lucra cum? Cu înțelepciune. Dragii mei, diavolul se simte amenințat când un creștin se pune deoparte să citească Scriptura. El se gândește ca nu cumva acest om, atunci când citește Scriptura, Dumnezeu să vină în viața lui și să-l lumineze, mai apoi să le echipeze și să-l trimită și să fie într-adevăr un mare dușman al nostru. Asta face diavolul. Și un plan al lui este, atunci când noi citim din Scriptură, să vină cu lene, cu oboseală, n-am chef să citesc, să vină cu gânduri de genul, gen eretice, cumva să nu înțelegem. Dar îi mulțumesc lui Dumnezeu că a încercat de atâtea ori diavolul și Dumnezeu a fost de partea mea ori de câte ori am simțit că diavolul vrea să mă ducă pe o pistă greșită, de atâtea ori Dumnezeu mi-a vorbit. Mi-a vorbit prin oameni, mi-a vorbit chiar prin Scriptură, prin vise. Să știți că la începutul credinței mele, deși eram foarte plin de râvnă, am avut momente în care, adunasem în inima mea o învățătură stricată. Poate că mulți în ziua de astăzi nu mai cred în prorocii și în cuvinte din partea Domnului printre oameni, dar am avut o lucrare din partea unui vas de lucru al Domnului și mi-a zis așa, fiule, vezi că ai adunat niște gunoi în inima ta. Aveam undeva la 2 ani de pocăință. Și nu înțelegeam și am intrat în rugăciune și am zis, Doamne, ce vrei să-mi zici? Unde am greșit? Și imediat Duhul Sfânt mi-a zis, vezi ce asculți tu acolo de la persoana respectivă, nu este pentru tine. Nu este pentru creșterea ta spirituală. Și atunci am înțeles că trebuie să mă opresc să mai ascult acea persoană și să mă îndrept spre altcineva. Îi mulțumesc lui Dumnezeu din toată inima mea pentru felul minunat în care m-a călăuzit într-o biserică unde se predică o evanghelie curată, unde se predică cuvântul Domnului complet, unde avem o hrană completă, plină de puterea Duhului. Dumnezeu să fie lăudat pentru asta. Și vreau să vă zic că suntem cu toții binecuvântați. Și vreau să-i mulțumim Domnului pentru fratele nostru pastor, care se ostenește, stă în cuvântul Domnului să ne aducă o hrană sănătoasă, o hrană în așa fel încât să putem să creștem spiritual în omul dinăuntru. Dumnezeu să ne ajute în sensul acesta, dragii mei. Știți bine că diavolul nu se lasă și întotdeauna ne va ispiti, știți cu ce? Tot cu Biblia. El a avut tupeul să-L ispitească pe cine? Pe Domnul Iisus Hristos. Este scris. Haideți să citesc eu, nu trebuie neapărat, frate Andrei, să mai pui. Zice, spune cuvântul Domnului, diavolul i-a zis, dacă ești Fiul lui Dumnezeu, poruncește pietrele acestea să se facă pâine. Iisus i-a răspuns, este scris, omul nu va trăi numai cu pâine, ci cu orice cuvânt care este din gura lui Dumnezeu. Amin. Ce vreau să subliniez aici, dragii mei, este că diavolul are atât de mare tupeu, el cunoaște foarte bine Scriptura, numai că nu o împlinește. Diferența între noi și el este că noi trebuie, într-adevăr, să cunoaștem Scriptura, dar trebuie să o împlinim în viața noastră. Fără ca noi să împlinim acest cuvânt al Domnului, vă spun, suntem victime sigure ale diavolului și el nu are cum să se teamă de noi. Cine ne poate ajuta ca noi să împlinim cuvântul Domnului este Duhul Sfânt pe care l-am primit din dragoste în inima noastră. Asta spune Cartea Romani. Apostolul Pavel spune că Dumnezeu a turnat în inimile noastre Duhul Sfânt din dragoste, glorificat să fie El. Fără Duhul Sfânt, dacă nu colaborăm cu Duhul Sfânt, vă spun sincer, vom avea o învățătură stricată și diavolul o să aibă mare putere asupra noastră. Și eu nu doresc lucrul acesta pentru noi toți. Dumnezeu să ne dea putere.
Un alt verset pe care îl recomand și l-am luat așa ca pentru mine și mă rog cu acest verset, se găsește în Efeseni, capitolul 1, versetul 17. Și Apostolul Pavel, cu o înțelepciune de la Dumnezeu așa specială, ne spune astfel: și mă rog ca Dumnezeul Domnului nostru Iisus Hristos, Tatăl Slavei, să vă dea un duh de înțelepciune și de descoperire în cunoașterea Lui. Amin. Dumnezeul nostru să ne dea un duh de înțelepciune și de descoperire, prin revelație. Doamne, Tu vezi bine că eu mă pun să citesc, dar nu intră nimic în capul meu. Te rog frumos, Doamne, luminează-mi mintea. Vreau să vă spun ceva, dragii mei. Dumnezeu nu ține cont dacă ai școală sau nu. Ok, e un avantaj pentru cei care sunt, nu știu, care au teologia terminată, care au facultate, care sunt persoane care au citit la viața lor. Dar Dumnezeu nu ține cont neapărat de lucrul ăsta. Dumnezeu poate să-ți dea înțelepciune deși tu nu ai școală. Dumnezeu poate să-ți dea lumină mai multă decât ar putea să-i dea cuiva care într-adevăr s-a pregătit. Și aici știți bine, erau pescari. Petru cu Andrei erau pescari. Fariseii numeau, vă zic, idiotai și agramatai, că ei nu aveau școală. Cred că vorbeau cu e multe, e puține. Dumnezeu cumva s-a folosit de acești oameni slab din punct de vedere intelectual ca să-și arate puterea și măreția. Nu da înapoi. Atunci când citești cuvântul lui Dumnezeu, roagă-te, intră într-un duc de rugăciune și zi: Doamne, vin cu umilință înaintea Ta, dar în același timp cu credință. Învață-mă cuvântul Tău. Învață-mă să cresc atât de mult spiritual încât să fiu un slujitor de nădejde al împărăției Tale. Dumnezeu să ne binecuvânteze și să ne ajute. Așa cum cel rău nu se lasă bătut, nici noi nu trebuie să o facem. Domnul este de partea noastră. Slavă Lui că ne-a așezat în locurile cerești, așa spune Scriptura. Mare este Dumnezeul nostru, pentru că dacă n-ar fi El de partea noastră, într-adevăr, am fi victimele celui rău. Dar eu vreau să-i mulțumesc pentru felul minunat în care El ne-a călăuzit și ne învață din Scriptură. Ce vreau să vă mai recomand, dragii mei, și eu am pus în practică, îmi aduc aminte de mine, eu am fost foarte pasionat de fotbal și poate mulți dintre dumneavoastră știți, și am fost atât de pasionat încât ieșeam la scară cu prietenii mei și vorbeam doar despre fotbal. Vreau să vă zic că memoram fiecare meci, fiecare persoană, fiecare, nu știu, dată când s-a ținut campionatul mondial, unde s-a ținut. Și mi-am dat seama, wow, câte am reținut. În momentul acesta, dacă dumneavoastră mă întrebați pe mine, cine a luat Cupa Mondială în 1966? Știu, Anglia. În 72 știu, Germania de Vest. În 78 Argentina. Deci ce vreau să vă spun? Că am fost pasionat de fotbal. Când m-am întors la Dumnezeu, am fost pasionat de altceva. Știți de ce, dragii mei? Să memorez versete din Biblie. Vă recomand să faceți lucrul acesta. Atunci când memorezi versete din Biblie, dacă memoria vă ajută, mai ales voi, dragii mei, tineri, memorați acum versete din Biblie, că nu se știe ce va veni peste noi. Poate va veni vreo prigoană, poate nu vom mai avea voie să avem Bibliile. Ce putem avea, avem în inima noastră cuvântul Domnului, memorat și trăit, glorificat să fie Domnul. Un alt mod de a ține piept și ca diavolul să se teamă de acest creștin este ca acest creștin care citește cuvântul Domnului să-l și memoreze. Dumnezeu să vă binecuvânteze și să ne binecuvânteze pe fiecare. Îmi aduc aminte de o experiență supranaturală care are legătură cu al Domnului cuvânt. E minunat să citești din Biblie. Nu știu câți ați făcut-o dintre dumneavoastră astăzi, de exemplu, sau câți o faceți zilnic. Vreau ca începând de astăzi să vă puneți înaintea Domnului și să-i spuneți: Doamne, indiferent ce treburi am, 10 minute dacă îți dau să citesc un capitol 2, măcar atât. Faceți lucrul acesta pentru sufletul dumneavoastră și pentru, bineînțeles, pentru a fi protejați atunci când diavolul vă atacă. O experiență, așa cum spuneam, am avut-o în urmă cu 2 ani de zile, fiind în Biserica Profides, sub călăuzirea Duhului Sfânt, împreună cu soția mea, am fost la o tânără care voia să se sinucidă. Ne-am dus la ea acasă, deci nu voia să mai iasă din casă, era terminată, distrusă, fusese în vrăjitorii, în hipnoze, în toate păcatele din lume. Mulți o știți. Vreau să vă zic că am observat ceva atunci când am fost și am început să ne rugăm pentru ea. Cumva soția mea, inspirată de Dumnezeu, a luat Biblia, aveam o Biblie cu noi, și a început să citească din Biblie. Și a citit 2 versete și nu pot să le uit și n-am cum să le uit niciodată. A zis așa,
a citit din Marcu 16, știți, în numele meu veți scoate draci. Ea a spus, cuvântul Domnului spune astfel, în numele meu veți scoate draci. În momentul în care a citit un verset din Biblie, vă spun că acea fată, de fapt demonii din acea fată, au reacționat într-un mod în care, nu știu, erau atât de, îi ardea. Cuvântul lui Dumnezeu îi ardea și au ieșit afară. După aceea, din nou am mai citit un verset și a zis așa, Doamne, unde sunt 2 sau 3 adunați în numele Tău, Tu ești prezent aici. Din nou au început să facă urât și au ieșit afară. Deci mare putere are, știți ce? Cuvântul lui Dumnezeu atunci când îl folosești sub călăuzirea Duhului Sfânt. Și Dumnezeu să ne ajute. Mi-aduc aminte de asemenea că diavolul e foarte viclean. Mulțumesc pentru apă, chiar aveam nevoie. Mulțumesc. E ceai. E ceai. Diavolul e foarte viclean, să știți, dragii mei. Vrea și ne întinde întotdeauna curse ca noi să cădem. S-ar putea ca noi să fim singura Biblie pe care oamenii din lume o citesc. Sunt atâția oameni în lume care nu-L cunosc pe Dumnezeu, dar prin comportamentul nostru, prin caracterul nostru, de aceea cuvântul Domnului spune că roada Duhului Sfânt este caracterul lui Dumnezeu și eu doresc ca în viața mea să manifest caracterul lui Dumnezeu, ca diavolul să n-aibă nimic în mine. Dumnezeu să ne ajute. Mai departe, merg mai departe. Am spus citirea Scripturii și meditarea ei. Rugăciunea trebuie să fie o disciplină. Fără rugăciune n-avem putere. Vreau să vă întreb, Domnul Iisus se ruga? Se ruga. Apostolul Pavel se ruga? Se ruga. Am experimentat de atâtea ori puterea rugăciunii și vreau să vă zic că de atâtea ori Dumnezeu m-a luminat. Dacă cumva am crescut spiritual, a fost datorită rugăciunii. Spunea un mare om al lui Dumnezeu, probabil că îl știți, este vorba despre Leonard Ravenhill și spunea așa, acest om plin de Duh Sfânt și pe care Dumnezeu l-a folosit cu mare putere, chiar a adus o trezire spirituală prin el. Spunea, dacă ar fi cineva în stare să-i facă pe credincioși să se roage sub puterea lui Dumnezeu, ar deschide ușa celei mai mari treziri spirituale pe care a văzut-o vreodată acest pământ. Amin. Ce face fratele Toni? Unde ne cheamă? Ne cheamă la rugăciune? Ne cheamă la mijlocire? Ne cheamă la să stăm, să stăruim în rugăciune? Asta am făcut pe Național Arena. Eu eram sus la inelul 3 și vreau să vă spun că mă rugam cu lacrimi și ziceam, Doamne, îți mulțumesc că pot să stau înaintea Ta prin sângele mielului care a fost sacrificat. Pot să stau înaintea Ta și Tu mă asculți, Doamne. Mă rog pentru acești oameni care nu Te cunosc. Mă rog ca ei să se pocăiască. Rugăciunea are mare putere în lumea spirituală. Dumnezeu să ne ajute să iubim rugăciunea, dragii mei. William Carey spunea așa, rugăciunea tainică, stăruitoare, plină de credință, stă la baza evlaviei. Dintre toate disciplinele spirituale, rugăciunea este cea mai importantă pentru că ne conduce la o comuniune continuă cu Tatăl. A te ruga înseamnă a te preschimba. Rugăciunea este calea principală pe care o folosește Dumnezeu pentru a ne transforma. Și de ce de multe ori nu avem putere? Pentru că nu ne rugăm. Nu citim din Biblie și nu ne rugăm. Iar o a treia disciplină este postul. Mi-aduc aminte că m-am întors la Dumnezeu și i-am spus unui frate pastor, vreau să țin și o zi post înainte de cină. Și mă întreabă el, dar de ce înainte de cină? Crezi că ești mai sfânt? Și i-am zis, păi să țin și eu măcar o zi, dar de ce nu ții o zi pe săptămână? Și zic, să țin o zi pe săptămână? Hai că încerc. Și am încercat, mi-am setat această disciplină încă de la începutul pocăinței mele. Aveam și motive de rugăciune, trebuia să mă rog pentru logodnica mea de pe vremea aceea, care este actuala mea soție, pentru că Dumnezeu a răspuns la rugăciune, glorificat să-i fie numele. Îi mulțumesc pentru asta și mi-a dat cea mai mare bucurie din viața mea. În urma citirii Scripturii, rugăciunii stăruitoare și postului. Și am început să postez cu ajutorul Domnului. Știu că Biblia spune atunci când postim să nu spunem. Dar nu spun mereu, spun doar ca și încurajare pentru dumneavoastră. Și am început să postez cu o zi pe săptămână la 24 de ore doar cu apă și Dumnezeu m-a ajutat, am crescut spiritual. De aceea postul ofilește firea.
Ați văzut cât de mânios suntem de multe ori, dar postul ne ajută să ne ținem în frâu mânia. Dumnezeu să ne ajute să iubim și postul. Glorificat să fie El. Și John Wesley zicea despre post: unii au înălțat postul dincolo de Scriptură și de rațiuni, alții l-au nesocotit cu desăvârșire. Știu că în Biserica Profides, încă de la începutul acestui an, s-a întâmplat ceva. Dumnezeu a trezit biserica la zile de post mai lungi. 3 zile cu apă, 7 zile cu apă, 21 de zile cu apă. Dumnezeu să-i binecuvânteze pe cei care au stat în spărtură, pe cei care au stat în rugăciune și în post. Și Dumnezeu a adus rezultate, ați văzut. Atunci când ești un om disciplinat și iubești postul, rugăciunea și Scriptura, diavolul se teme, dragii mei. Dumnezeu să ne ajute în sensul acesta. Atunci când Domnul Iisus a postit, iată câțiva oameni din Scriptură care au practicat postul. Primul a fost Moise, apoi David, Ilie, Estera, știți postul Esterei? Nu știu dacă ați apucat vreodată să-l țineți, dar nici eu nu l-am ținut, cred că e foarte dificil fără apă, dacă mai ai și probleme cu rinichii. Bine, Biblia ne spune că acolo postul Esterei a fost pentru o cauză extrem de specială și știți bine povestea, vă îndemn să citiți cartea Estera, postul Esterei. De asemenea, Daniel a postit, postul lui Daniel, avem obișnuit în Biserica Profides la începutul anului să postim 21 de zile, cine dorește, doar cu legume, cu fructe, fără carne, lactate și așa mai departe. Dumnezeu să fie înălțat și pentru asta. Prorocița Ana, de asemenea, spune Scriptura că slujea la templu cu post și rugăciune. Ce femeie, era văduvă și stătea acolo în post și rugăciune și mijlocea. Nu trebuie neapărat să fie aici în față sau undeva în față, în public, ci ea stătea în spărtură. Și așa cum spuneam, în biserica noastră, Dumnezeu a trezit câțiva frați, câțiva mai mulți, prin aceste zile de post. Și am intrat și eu și îi mulțumesc Domnului că mi-a dat putere, chiar dacă n-a fost ușor, și vă încurajez și pe dumneavoastră, intrați în zile de post. Postiți ca o disciplină, nu neapărat pentru cauze anume. E bine și pentru cauze, dar dacă aveți această disciplină, știți bine că unii draci ies cu post și rugăciune. De aceea avem nevoie de post și rugăciune și Dumnezeu să lucreze. Apostolul Pavel a postit și, bineînțeles, Domnul Iisus Hristos. Se temea diavolul de ei și alți mari ai Domnului au postit. Martin Luther, John Wesley, Jonathan Edwards, David Brainerd. Cumva și alte religii practică postul. Știți că musulmanii practică Ramadanul. Ei mănâncă doar atunci când soarele a apus și până la sfințit. Dumnezeu să ne ajute ca noi să practicăm postul ca o disciplină, dar bineînțeles în ascultare de cuvântul Domnului și sub călăuzirea Duhului Sfânt. S-ar putea să postim doar ca cei farisei care au spus că ei postesc de 2 ori pe săptămână și postul lor era egal cu 0. Pentru că inima lor nu era o inimă sinceră, nu era o inimă smerită. Și vom vedea mai târziu, în următoarele puncte, ce o să vă spun despre smerenie. Pavel spune în 2 Corinteni 11:27 că el a trecut prin multe. Și la un moment dat spune în posturi adesea. Deci Dumnezeu n-a trasat, trebuie să postești duminica, trebuie să postești sâmbăta. Nu, când, exact, în ostenel și necazuri, în priveghiuri adesea, în foame și sete, în posturi adesea, în fric și lipsă de îmbrăcăminte. Deci omul acesta era un mare om al lui Dumnezeu, ales, pus deoparte, a și suferit pentru Domnul, însă ce vreau să vă zic despre el este că el într-adevăr postea. Dacă el a postit și diavolul a recunoscut acolo, așa cum am citit, cred că și noi trebuie să postim ca diavolul să se teamă de noi. Dumnezeu să ne dea o inimă pregătită, o inimă dedicată și postului. Dumnezeu să fie înălțat pentru asta. Îi mulțumim Domnului pentru cuvântul Său și pentru tot ce face. Diavolul se teme atunci când creștinul se pune deoparte pentru Domnul, citind Biblia, meditând la cuvântul Domnului, rugându-se și postind. Și acum mă gândeam, ce ar mai face diavolul, ce plan ar mai avea diavolul ca să oprească un om, un creștin care se pune la citit, se roagă și postește. Cu ce arme ar mai putea să vină la el? Sau care ar fi planul lui astfel încât să-l doboare? Și am stat și m-am gândit, ce plan ar avea diavolul? Eu cred că în Biserica Domnului sunt mulți care se roagă, și vă zic sincer că sunt mulți,
care postesc, care citesc, vin dintr-o biserică, prin Harul lui Dumnezeu am fost acolo și am crescut spiritual și Dumnezeu m-a botezat cu Duhul Sfânt într-o biserică pentecostală din Londra și știu că acei oameni erau foarte disciplinați. Foarte disciplinați. Posteau, se rugau, citeau din Biblie. Deci un frate de-al meu, țin minte, cu care aveam și părtășie, se trezea la 4:30 dimineața, fiindcă trebuia să plece de acasă la 6 dimineața. Se trezea la 4:30 dimineața să citească din Biblie și cumva așa, l-am luat ca exemplu. Am zis, Doamne, ce om plin de râvnă de a citi din cuvântul Tău. Diavolul face multe planuri împotriva noastră și mă gândeam, Doamne, cum ar ataca el pe mine dacă eu stau în Scriptură, mă rog și postesc? Și trec în partea a doua a mesajului. Planul celui rău este să-l dobare pe creștinul disciplinat prin păcatul mândriei. Păi tu citești, Daniel, tu te rogi, pe cine să mai roagă ca tine? Tu stăteai și 3 ore în rugăciune. Cine mai postește ca tine? Tu stăteai și câte 7 zile în post, mâncai puțin seara. Deci tu ești... Cine mai este așa de evlavios ca tine? Credeți că mi-au venit gândurile acestea? Mi-au venit. Nu știu dacă dumneavoastră au venit gândurile acestea. Da, am văzut că tu ești foarte serios. Și imediat, dacă nu suntem atenți și nu veghem, știți ce vine? Vine mândria. Diavolul a căzut din cauza mândriei, neascultării și mândriei. S-a crezut Dumnezeu. A crezut că El poate să fie peste Dumnezeu. Vreau să vă spun ceva. Nu vă lăsați înșelați. Dacă vă rugați, dacă citiți și dacă postiți, rămâneți smeriți la picioarele Domnului Iisus. Eu asta fac și mulțumesc Domnului că mă luminează ca nu cumva diavolul să aibă ceva în mine. Creștinul smerit. Eu citesc, mă rog și postesc pentru ca a mea credință să crească în promisiunile și faptele Domnului Iisus Hristos. Deci eu dacă fac aceste lucruri, nu le fac ca să mă dau mare înaintea dumneavoastră, nu le fac ca să arăt că sunt cineva, nu le fac ca să spun că eu sunt mai evlavios decât fratele Florin, nu, ci le fac pentru că Iisus Hristos l-a practicat și eu dacă e să mă încred în cineva, mă încred în Hristos din mine și în promisiunile Lui. Și când merg înaintea diavolului, zic, Iisus te-a biruit. Jertfa Lui te-a biruit. El a murit, dar a înviat și te-a biruit, diavole. Și dacă eu mă încred în ceva și mă cred în promisiunea lui Dumnezeu și mă încred în autoritatea lui Iisus Hristos și mă încred în cuvântul Său și da, nu mă încred în mine. Dacă m-aș crede în mine, știu că aș fi o victimă și nu vreau să mă încred în mine, ci mă încred în El. De aceea, versetele mele preferate sunt în Psalmul 31:14, care spune așa, dar eu mă încred în Tine, Doamne, și zic, Tu ești Dumnezeul meu, soarta mea este în mâna Ta. Minunate versete și le-am și pe telefon. Atunci când te crezi în Dumnezeu, când faci într-adevăr ceea ce ești dator să faci, păi Domnul Iisus a spus despre noi că noi suntem ca acei robi netrebnici care facem doar ceea ce suntem datori să facem. Noi nu facem nimic pe deasupra, ci facem ceea ce El ne cheamă să facem prin harul Său și prin puterea Sa. Dragii mei, diavolul e foarte șiret. Vrea să ne facă să cădem prin păcatul mândriei. Mi-e frică, vă spun. N-am căutat și îmi tremur acum când vă spun lucrul ăsta. Niciodată n-am căutat să fiu aici. Este o mare responsabilitate să fii aici pe scenă. Trebuie să fii un om care are o mărturie bună, trebuie să fii un om care ești smerit. Dacă nu ești smerit, praf te face diavolul. De aceea îmi doresc din toată inima mea ca toată gloria și toată slava să fie a lui Hristos. Să rămân la picioarele Domnului Iisus Hristos. Să rămânem cu toți glorificați să fie Domnul. Și mărit să fie El. Păi de ce l-a recunoscut demonul pe Pavel și a spus pe Iisus îl știu și pe Pavel îl știu? Haideți să citim împreună un verset, Galateni 2:20. Uitați ce a făcut acest om mare al lui Dumnezeu, care era de o înțelepciune chiar omenească, era un om școlit. Și știți bine că am avut o predică în care am vorbit doar despre Pavel. Spune cuvântul Domnului astfel, de fapt Pavel spune despre el. Am fost răstignit împreună cu Hristos și trăiesc, dar nu mai trăiesc eu, ci Hristos trăiește în mine. Și viața pe care o trăiesc acum în trup, o trăiesc în credință în Fiul lui Dumnezeu, care m-a iubit și s-a dat pe sine însuși pentru mine. Amin. Cuvântul Domnului spune astfel, auziți cum spune acest om, am fost răstignit împreună cu Hristos. Deci acest om nu doar s-a dus la crucea Domnului Iisus și i-a mulțumit, el s-a pus pe cruce. Îmi doresc să mă pun pe crucea Domnului Iisus Hristos.
Îmi doresc să fiu acel om răstignit în mândria mea, în firea mea. Nimic să nu fie omenesc în mine, astfel încât să ciupesc din slava lui Dumnezeu. Și Dumnezeu să ne ferească, pentru că diavolul e foarte viclean. Smerenia este opusul mândriei. Este o atitudine a inimii, o formă de respect, de modestie, de simplitate, de umilință. Omul smerit este puternic în lăuntrul lui pentru că știe cine este acolo. Acolo este Iisus Hristos. Niciodată în viața mea nu mi-am imaginat că eu voi putea să urc pe o scenă și să vorbesc din Biblie. Niciodată n-am crezut lucrul acesta, dar am înțeles și mulțumesc lui Dumnezeu pentru felul în care El a lucrat. Am fugit, vă spun, am fugit de amvon, am fugit de a fi în fața oamenilor. Eram o fire mai emotivă. Bine, când jucam fotbal nu eram emotiv. Acolo aveam o gură, deci efectiv mă certam cu toată lumea. Dar așa ca și persoană, eram o persoană așa, îmi plăcea confortul, mi-ar fi plăcut să vin la biserică, să stau așa pe scaun, să ascult și să mă duc acasă. E o mare responsabilitate, de aceea trebuie să fiu foarte atent la acest păcat al mândriei. Și mă rog Domnului să vă rugați pentru mine ca niciodată diavolul să nu mă prindă la capitolul mândrie. Dumnezeu să mă ajute și pe mine și pe dumneavoastră. De aceea Scriptura zice în Iacov 4:6, Dumnezeu stă împotriva celor mândri, dar dă har celor smeriți. Cine stă împotriva celor mândri? Nu diavolul, Dumnezeu. Deci dacă eu aș fi o persoană mândră, aș avea de-a face cu Dumnezeu și e vai și amar de mine. Vai și amar de cel ce se pune cu Dumnezeu. Dragii mei, vreau să ne zmerim sub mâna tare a lui Dumnezeu, pentru ca la vremea Lui El să ne înalțe, la vremea Lui El să ne folosească, la vremea Lui El să ne trimită, la vremea Lui El să zică, vino rob bun și credincios, vino că ți-am pregătit un loc în cer, ca acolo unde sunt eu să fii și tu. Satana a fost aruncat din cer din cauza mândriei. Astăzi acest păcat este cel mai răspândit în Biserica Domnului, din păcate, iar oamenii nu sunt conștienți de aceasta. Un om smerit este mort față de sine și trăiește doar pentru Hristos și pentru semenii Lui. Dragii mei, vreau să vă spun că îmi doresc foarte mult să fiu un slujitor al Domnului care dă tot ce are de la Dumnezeu pentru aproape. Așa mă implic și la inițiere în creștinism, atât de mult mă implic și cu cei care mai consiliez și pentru cei care mă rog. Pun inima acolo, pentru că îmi dau seama, dacă Dumnezeu a pus ceva în mine, dacă Dumnezeu a pus ceva în dumneavoastră, poate a pus, nu știu, darul de a cânta, darul de a, de a sta acolo în picioare 2 ore, să o faci cu dragoste pentru frați. Dumnezeu să ne ajute să dăm tot ce avem mai bun pentru frații noștri și să slujim cu smerenie. Păi Domnul Iisus Hristos este exemplul nostru și și-a făcut Dumnezeu, Hristos. Pentru că El este Dumnezeu, este Fiul lui Dumnezeu, este Dumnezeu din Dumnezeu adevărat. S-a smerit și a spălat picioarele ucenicilor. Vă dați seama ce umilință, ce smerenie pe El. El e exemplul meu și nu doar El, mulți alții din Scriptură. Ia ascultați, spune Domnul Iisus Hristos așa, Matei, capitolul 11, versetul 28 până la 30. Veniți la mine toți cei trudiți și împovărați și eu vă voi da odihnă. Luați jugul meu asupra voastră și învățați de la mine, căci eu sunt blând și zmerit cu inima și veți găsi odihnă pentru sufletele voastre. Că jugul meu este bun și sarcina mea este ușoară. Amin. Doamne, Tu ești cel mai minunat. Doamne, Tu ești exemplul meu pentru această disciplină a smereniei. Ajută-mă, Doamne, și ajută-ne, să ne ajute Dumnezeu pe toți să fim disciplinați și să fim oameni smeriți. Mândria nu iartă, smerenia iartă din toată inima. Dacă nu poți ierta pe cineva, vreau să spun că e din cauza mândriei. Rugăciunea Tatăl nostru spune astfel, și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Astăzi am fost când am fost? De ieri am fost la Pitești, astăzi eram în Pitești și am mers împreună cu soția mea la bunica ei, care din păcate are un diagnostic clar, cancer în fază terminală, are 83 de ani. Această femeie este foarte grav bolnavă. M-am dus să mă rog împreună cu ea și să-i spun că fără Iisus Hristos nu are cum să fie în cer. L-am dat afară pe tataie, că tataie e mai împotrivitor, i-am zis du-te cu el, lasă-mă pe mine cu ea. Și am început să vorbesc cu ea și i-am spus despre Domnul și l-am mărturisit acolo pe Domnul și cumva i-am spus, mamaie, dacă ai pe cineva pe care n-ai putut ierta, spune numele acum. Și a spus numele, l-a primit pe Domnul Iisus, m-am rugat pentru ea, a fost foarte cooperativă. E clar că Dumnezeu o cheamă acasă.
O cheamă acasă pe mamaie. Dumnezeu să o binecuvânteze și să o ajute să fie mântuită. Mândria are frică de oameni și de reacția lor. Smerenia se teme de Domnul și de reacția Lui. Dacă aveți frică de oameni, să știți că nu este de la Dumnezeu. Dacă vă este frică de ceea ce spune fratele sau sora, nu este de la Dumnezeu. Noi trebuie să ne temem de Domnul. Smerenia se teme de Domnul, așa spune. Mândria este invidioasă pe promovarea altora. Smerenia se bucură și onorează pe alții. Sună cunoscut? Repet. Mândria este invidioasă pe promovarea altora. Haideți că ați văzut, probabil că ați văzut. Foarte mulți invidioși că noi ne-am strâns pe stadion să-L lăudăm pe Iisus Hristos. Nu înțeleg, oamenii aceștia, vă spun eu, deși poate stau în Scriptură, deși poate practică discipline pe care le-am spus, ei nu înțeleg anumite lucruri. Când nu înțelegi, mai bine taci. Înseamnă că ești un om mândru. Noi am mers pe stadion să-L vestim pe Iisus Hristos în durarea Lui și să chemăm oameni la pocăință. Credeți că s-au pocăit oameni pe stadion? Eu cred că foarte mulți. Dacă tu vii împotriva acestui eveniment, ești un om invidios. N-ai inima Domnului Iisus Hristos, nu înțelegi cum stau lucrurile. De aceea trebuie să te pocăiești, să te zmerești și mai bine să te abții să vorbești. Am văzut câteva articole, că eu urmăresc să văd ce spun despre noi. Am văzut câteva articole ale unor pastori, atenție, pastori. Dumnezeu să aibă milă de ei. Păi eu, prin harul lui Dumnezeu, stau de vorbă cu foarte mulți oameni care vin în Biserica Profides pentru prima oară. Și vreau să vă spun că unii sunt transformați și născuți din nou în 3 zile. Dumnezeu l-a transformat pe un frate de-al nostru în biserica aceasta în 3 zile. A venit într-o joi, a început el să spună, l-am simțit că urăște pe cineva, că nu poate ierta pe fosta lui soție și în momentul când m-am rugat pentru el a fost deschis și a primit, a zis da, vreau să o iert, vreau să fiu o făptură nouă. Și duminică, la 3 zile, a avut o întâlnire cu Hristos și a venit plin de bucurie și a zis, eu nu mai am nimic cu persoana respectivă. Am putut să o iert. Eu sunt născut din nou. Eu îl iubesc pe Hristos. Vine mereu la biserică. Citește din Scriptură. Este un băiat foarte serios. Cine lucrează aici? Omul? E Dumnezeu, mărit să-i fie numele și glorificat să fie El. De aceea, dragii mei, să avem grijă ce vorbim. Haleluia, haleluia. Mândria se ceartă cu Dumnezeu. Smerenia se supune și acceptă voia Domnului. Greu, că de multe ori și eu am trecut pe aici. Nu știu cât, eu am trecut prin COVID. N-am avut o formă gravă, că iară zice soția, dă ochii peste cap, iară zice, te-ai văitat foarte mult, tu te vaiți foarte mult când ești bolnav, Dani. Mai oprește-te cu văitatul, te iau la mine la terapie intensivă. M-am văitat, tușeam 5 ore noaptea, deci voiam să mă pun la somn, deși eram rupt de oboseală, mă puneam la ora 1, la ora 5 dimineața dormeam. Deci eram foarte nervos, vă zic sincer, îmi pierdusem răbdarea. Și cumva l-am întrebat pe Domnul, Doamne, știi cât de mult te iubesc, Iisuse, știu că prin rănile tale suntem tămăduiți. Te rog din toată inima mea, ia-mi tusea asta ca să pot să adorm și eu, să mă liniștesc și eu, că vezi bine că nu-mi dă pace. Și Domnul mi-a răspuns așa, dacă nu o iau, nu mă mai iubești? Da, și am zis, Doamne, te iubesc din toată inima mea. A lăsat-o acolo, n-a luat-o și am trecut cu 2 săptămâni, știți, cam 2 săptămâni de zile a trebuit să accept. Nu am stat și m-am certat cu Dumnezeu, deși am fost de multe ori nemulțumit de felul în care El lucrează. Ne testează Dumnezeu. Întotdeauna să știți că Iisus Hristos ne va testa să vadă răbdarea noastră, să vadă încrederea noastră, să vadă dacă cumva ajungem să ne săturăm și să zicem, nu mai vreau pocăință, gata, nu mai îmi trebuie. Foarte mulți au plecat din biserică pentru că au trecut prin niște situații la care nu se așteptau. Ești testat, frate și soră. Suntem testați. Ca să putem să creștem și să fim acei creștini de care diavolul să se teamă, trebuie să trecem multe teste. Și diavolul știe asta. Și mereu vine ca să ne doboare. Dar îi mulțumesc lui Dumnezeu că El e de partea noastră și noi trebuie să ne încredem în El. Mai departe, mândria insistă să dovedească că are dreptate. Smerenia renunță la drepturile ei. Deci mândria insistă să spună că are dreptate. Îmi aduc aminte și am mai spus lucrul acesta. N-are cum să nu vină în minte. Mândria. Au plecat frați de-ai noștri care au slujit în biserică, de aici din Biserica Profides, cu mare scandal. Din cauza nevegherii și nesupunerii lor. Eu nu înțeleg
și vreau să fiți foarte atenți acum ce vreau să vă spun, dragii mei, nu înțeleg pe oamenii care nu se pot supune autorității bisericii. Nu înțeleg. Acolo e o mare mândrie. Și acești oameni care au plecat din Biserica Profides, din păcate pentru ei, caută să demonstreze că ei au avut dreptate. Îi văd ce postează, îi văd. Eu mă rog pentru ei, Dumnezeu să-i binecuvânteze, dar ei nu procedează corect. Vă mai citesc o dată și aici vă spun că m-am documentat clar. Mândria insistă să dovedească că are dreptate. Zmerenia renunță la drepturile ei. Lasă-mă că Domnul o să-și lucreze. Domnul o să-mi facă dreptate. Am fost nedreptățit și vă spun că am tăcut din gură și l-am lăsat pe Domnul să lucreze. Credeți că mi-a făcut Domnul dreptate? Mi-a făcut. Nu mi-a făcut pe loc, dar mi-a făcut. De aceea vă spun, oamenii care se răzvrătesc împotriva celui pe care Dumnezeu l-a așezat în fruntea bisericii sunt oameni mândri. Vreau să vă zic ceva, dragii mei. Am avut 2 vise și soția mea știe că Dumnezeu îmi dă vise care se împlinesc. Îi dau slavă lui și îl glorific. E mult mai simplu să-ți vorbească Dumnezeu și îți vorbește clar prin vise. Și am avut 2 vise în urmă cu 2 săptămâni. Și Dumnezeu mi-a arătat în vise ce plan are cu mine. În primul vis mi-a arătat că mă va trimite să mă rog pentru oameni ca să fie eliberați. Și erau niște lucrări acolo supranaturale. Și cumva aveam o autoritate, cum ziceam ceva, cum se întâmpla, în vis. Vorbesc de vis. Dar la finalul acestui vis, venea la mine, și cine venea? Și nu o zic ca să-l perii, ca să nu știu, ca să-l ridic. Venea Tony și îmi spunea ce s-a întâmplat, Daniel, cum stau lucrurile. Trebuia să-i dau raportul. Adică trebuia să fiu supus lui. Ca nu cumva când mă trezesc dimineața să zic, mamă, să vezi acum ce ajung eu, să vezi ce mare o să fiu eu, o să fiu peste Tony, o să fiu peste toți. Nu, în vis îi dădeam socoteală lui Tony. Și ca să nu fie o întâmplare, imediat, următoarea seară, am avut un alt vis. Se făcea că venea un bărbat la mine, punea mâna în capul meu, îmi prorocea, îmi spunea planul Domnului pentru mine, în colț cine era? Tony, nu scăpam de el. Nici în a doua seară n-am scăpat de el. Și mi-am dat seama că m-am trezit și i-am zis visul acesta. I-am spus, frate Tony, indiferent ce ar spune oamenii despre mine, eu îți voi fi supus. Atâta timp cât tu ești în voia Domnului, iar în momentul de față eu cred că El este în voia Domnului. Amin? Este omul lui Dumnezeu, este omul pe care Dumnezeu l-a așezat peste mine. 3 vise am avut de genul ăsta, că trebuie să-i fiu supus, trebuie să rămân în ascultare. De ce nu? Eu nu înțeleg de ce oamenii nu rămân supuși. Ascultați-mă, dragii mei, îți pierzi chemarea dacă tu nu asculți de ceea ce Dumnezeu vorbește, dacă nu asculți de pastorul pe care Dumnezeu l-a așezat peste tine. Mai vorbesc cu un frate dintr-o altă biserică Profides. Îmi spun că să întorc oamenii apropiați împotriva lui. S-a terminat cu chemarea lor, s-a terminat cu orice slujire pe care Dumnezeu ar fi putut să o facă prin ei. Dacă nu rămâi un om supus, zmerit, s-a terminat. Vei fi doar un membru în biserică. Dumnezeu nu o să poată să te mai folosească. De aceea, haide să luăm aminte, să fim supuși. Ok, dacă există o situație în care poți discuta cu pastorul, dar întotdeauna trebuie să știi că el e pus de Dumnezeu aici ca să ne vorbească din cuvântul lui Dumnezeu, să ne ajute să creștem spiritual și, bineînțeles, ca noi să fim supuși. E ca, știi cum este? Ca păstorul cel bun. În el îl vedem pe Iisus Hristos. Eu dacă aș face lucrul acesta, s-ar duce orice chemare, pa, la revedere, Daniel. Dacă aș pleca din Biserica Profides cu scandal, la revedere. Singura modalitate sau singura cale prin care aș putea să plec din biserica aceasta ar fi să mă mut în altă țară sau în alt oraș. Dar întotdeauna voi căuta călăuzirea Duhului Sfânt și voi sta la picioarele Domnului Iisus și voi spune, Doamne, spune-mi ce să fac. Cum să pleci tu dintr-o biserică cu scandal și cu ceartă? Ideea e că tu nu te gândești că ai putea să-l și rănești pe pastorul tău pe care Dumnezeu ți l-a dat. Îl rănești, îl descurajezi. El trebuie să fie concentrat să predice din Scriptură. Dacă tu vii și te cerți cu el, dragul meu și draga mea, nu faci un lucru plăcut înaintea Domnului. Tu întotdeauna trebuie să te gândești oare cum să vorbesc cu el astfel încât el să nu se tulbure. Cum să vorbesc cu el astfel încât el să continue să hrănească biserica. Eu mă gândesc doar la mine, mie să-mi fie bine. Ce mă interesează pe mine de fratele pastor? Nu mai e pastorul meu. La revedere! Nu faci lucrarea Domnului și Dumnezeu să ne ferească de acest lucru. Mărit să fie Domnul! Mândria este în inima celor care nu vor să se supună autorității bisericești, am notat aici. Le este foarte greu să înțeleagă că Dumnezeu a lăsat niște legi clare.
Prin toate bisericile se găsesc astfel de oameni. Nesupuși, mândri, există și o mândrie a smereniei. Se dau smeriți, dar de fapt ei nu sunt smeriți. Ei sunt, știți cum e. Dumnezeu să ne ferească, Dumnezeu să ne dea putere. Spune cuvântul Domnului despre Iisus Hristos, Filipeni 2:8, la înfățișare a fost găsit ca un om, s-a smerit și s-a făcut ascultător până la moarte și încă moarte de cruce. Hristos a trăit o viață de cruce. Iisus Hristos a trăit în supunere față de cine? De Tatăl. Nu a făcut nimic fără ca Tatăl să știe. Îmi doresc să fiu acel om când pastorul pe care Dumnezeu l-a pus peste mine să știe, am plecat, sunt în concediu, nu-mi fac griji că se răzvrătește ăla de l-am lăsat, celălalt pe care l-am lăsat. Nu! Vreau să înțelegeți, dragii mei, că diavolul poate să ne prindă la capitolul mândriei. Nu știu, cunoașteți prin diferite biserici câți s-au răzvrătit și câți au încercat să ia locul altuia. Nu e adevărat. Vreau să vă spun că fiecare dintre noi suntem mădulari în trupul lui Hristos. Fiecare avem locul nostru. Dacă te ridici și vrei prin puterea ta omenească să iei locul cuiva, adios. Nu o să mai poți să lucrezi în via Domnului. Dumnezeu să ne ajute. Și Pavel a fost un om smerit și supus Domnului. Așa cum spunea el, după ei toți, ca unei stârpituri, mi s-a arătat și mie. Stârpituri se numea el. Dumnezeu să fie înălțat. De atâtea ori mi-aduc aminte, când eram în Anglia, am fost umilit la locul de muncă. Umilit, mă pocăisem și am fost umilit. Și mi-am dat seama că Dumnezeu zdrobește în mine orice formă de mândrie pentru că avea un plan. Doamne, ajută-ne să fim smeriți. Doamne, ajută-ne să iubim smerenia. Și în final, dragii mei, aș vrea, așa ca o completare a tot ceea ce am spus. Am spus așa: creștinul de care se teme diavolul este creștinul disciplinat, creștinul smerit și creștinul călăuzit. Diavolul mai face încă un plan. Ce să fac eu, dacă ăsta citește, se roagă, postește, e smerit, hai să fac ceva ca să-l încurc. Și am stat și m-am gândit și am meditat la lucrul acesta. Și ce plan mai are diavolul? Să creeze confuzie. Să nu știi, mi-a vorbit Domnul, oare nu mi-a vorbit? Nu, că mi-a zis mie Domnul. Deci de foarte multe ori am auzit lucrul acesta, mi-a vorbit Domnul, dar nu i-a vorbit Domnul. Domnul când îți vorbește ceva special cu privire la persoana ta, de exemplu, are o lucrare cu tine, Duhul Sfânt când îți vorbește, ascultați-mă, dragii mei, anunță și alți oameni ai lui Dumnezeu. Îți vorbește prin 7, 8, 10 persoane. Eu am știut că Dumnezeu mă cheamă la o slujire, să mă ocup de oameni, să fiu înaintea poporului, să vorbesc din cuvânt. Mi-au vorbit prin diferiți oameni din biserica aceasta, fără să le zic nimic. Eu am zis așa: Doamne, dacă Tu ai ceva să-mi zici, eu aștept. Aștept, nu mă grăbesc. Sunt foarte mulți care să grăbesc. Ei vor să vină în față repede aici, ei vor să urce pe scenă, nu înțeleg de ce te grăbești. E și simplă treaba. Dacă Dumnezeu, prin Duhul Sfânt, are un plan cu tine, da, cu tine, Filip, te dau pe tine exemplu, întotdeauna Dumnezeu îți va vorbi ție prima oară și ca și confirmare va ști și pastorul. Ai înțeles? Întotdeauna. Eu am știut că Dumnezeu mă cheamă să slujesc, dar am așteptat să-i spune și lui Toni. Niciodată nu m-am dus la Toni să-i spun: Toni, trebuie să mă pui în față. Mi-a vorbit mie Domnul. Nu, dragii mei. Călăuzirea Duhului Sfânt este clară și întotdeauna în viața noastră îi va anunța și pe alții. Glorificat să fie Domnul. Creștinul călăuzit de Duhul Sfânt. Moise a fost călăuzit de Duhul Sfânt. David, Daniel, Apostolul Pavel și bineînțeles Domnul Iisus n-a făcut nimic. Tot ce a făcut a fost sub călăuzirea clară a Duhului Sfânt. Cei care au scris Biblia au fost sub inspirația Duhului. Cartea Proverbi, de fapt, Evanghelia după Ioan, capitolul 16 cu 13 spune clar: când va veni Mângâietorul, Duhul adevărului, are să vă călăuzească în tot adevărul, că Cel nu va vorbi de la El, ci va vorbi tot ce va fi auzit și vă va descoperi lucrurile viitoare. În primul rând, Duhul Sfânt te călăuzește să-L iubești pe Iisus Hristos din toată inima. Asta este prima călăuzire. Când m-am pocăit, Duhul Sfânt m-a dus la crucea Domnului Iisus. Duhul Sfânt a pus în mine o dragoste pentru Domnul meu. Vă spun și vă spun cu smerenie, dar în același timp cu bucurie. A pus o iubire față de ceea ce Domnul a făcut pentru mine și față de Evanghelie. Îi mulțumesc din toată inima și mă rog pentru dumneavoastră, dragii mei, ca Duhul Sfânt să pună în inimă iubire. Duhul Sfânt îți dă călăuzire să manifesti roada Duhului Sfânt înainte de a sluji. Îl iubești pe Dumnezeu?
și manifesti roada Duhului Sfânt. Căutați mai întâi împărăția lui Dumnezeu și neprihănirea Lui, spune cuvântul Domnului. Neprihănirea Lui trebuie să o manifest în viața mea. Dragostea, bucuria, pacea, credincioșia, bunătatea, blândețea, facerea de bine, înfrânarea poftelor și îndelunga răbdare. Galatin, capitolul 5, așa spune cuvântul Domnului. Dumnezeu să ne ajute. Așa de plin de râvnă eram eu la începutul credinței mele, eu credeam că tot ce fac este de la Domnul. Fiindcă eram sincer. Dar știți ceva? Spun oamenii a lui Dumnezeu, spun atunci, frate Daniel, tu ești plin de râvnă, dar să știi că cei care sunt plini de râvnă au nevoie de 2 ori de înțelepciune. O înțelepciune dublă. Da, e bine să fii plin de râvnă, dar nu te grăbi. Dă-ți timp să crești, așa cum spune cuvântul Domnului. Dacă citiți cu atenție, ucenicii Domnului Iisus, câți ani au umblat cu El? 3 ani. Pavel spune cuvântul Domnului în Galateni 1 că 3 ani a fost în Arabia. El a fost acolo să fie pregătit pentru ceea ce îl chema Dumnezeu. Dă-ți timp. Te-ai întors la Domnul de ceva timp. Ai timp. Lasă-L pe Duhul Sfânt să te prelucreze. Începe să citești din Scriptură. Dă-ți voie să crești spiritual. Nu bum deodată, că sigur o să cazi. Nimic crescut așa peste noapte nu e bun. Eu asta cred. Și vă îndemn, dragii mei, dați-vă timp, aveți încredere în Domnul, căutați să-L iubiți pe Dumnezeu, căutați să manifestați roada Duhului Sfânt și mai apoi Dumnezeu te va trimite acolo unde este nevoie. În zilele noastre, dragii mei, avem nevoie de oameni conduși de Duhul, plini de Duhul, întăriți de Duhul, oameni disciplinați, oameni smeriți și călăuziți de Duhul Sfânt. Atunci, cu adevărat, diavolul se va teme, fiindcă acei oameni vor împlini doar voia lui Dumnezeu, cea bună, plăcută și desăvârșită. Așadar, diavolul niciodată nu se va teme de un om care este indisciplinat, care este mândru și care nu e călăuzit de Dumnezeu. Îmi doresc pentru Biserica Profide să fie călăuzită de Domnul. Eu cred că până în momentul de față am fost călăuziți de Domnul. Am fost călăuziți de Domnul să facem Marșul Apărătorilor Credinței. Am fost călăuziți de Domnul să facem acest eveniment pe Național Arena. Și cu smerenie o spunem, toată slava este cuvine, toată gloria este cuvine. Și știți ceva? Ne bucurăm și mai mult când îi dăm slavă Lui. Eu mă bucur atât de mult, glorificat să fie El și preamărit să-i fie numele. Călăuziți în mod direct prin lucrări supranaturale extraordinare. Haideți să citim și ne apropiem de încheiere din Cartea Faptele Apostolilor, capitolul 16, versetul 6 și 7. Și cuvântul Domnului spune astfel: fiindcă au fost opriți de Duhul Sfânt să vestească cuvântul în Asia, au trecut prin ținutul Frigiei și Galatiei. Ajunși lângă Misia, se pregăteau să intre în Bitinia, dar Duhul lui Iisus nu le-a dat voie. Amin. Ce înțelegeți aici? Că de multe ori Domnul ne spune nu trebuie să mergi acolo să te rogi, nu trebuie să te duci acolo să vestești Evanghelia, nu trebuie să faci asta. Cum, Doamne, nu? Păi ce, El nu are nevoie de Evanghelie? Da, dar nu este o ușă deschisă acolo. Nu vorbi, pentru că s-ar putea să arunci măgăritare în gura porcilor. Și de multe ori am făcut lucrul acesta greșit și m-am pocăit înaintea Domnului și am zis: Doamne, data viitoare nu mai fac. Dragii mei, aseară am avut o experiență supranaturală sub călăuzirea Duhului Sfânt. Soția mea știe, v-am zis mai devreme că am vise și am visat tot așa, că mă rugam pentru o tânără. Aseară am fost la Pitești și am primit un telefon: frate Daniel, vii să te rogi pentru o fată care de 5 luni de zile este închisă în cameră. Vă spun, dragii mei, când am intrat acolo, l-am văzut pe diavol. L-am văzut pe diavol. Mi-a dat o privire și mi-a zis așa: tu cine ești? Era tânără. Mi-era foarte milă de ea. Diavolul, vreau să-mi spun, că atacă pe cei care au făcut legământ cu Domnul. Cei care sunt în biserică. Ea venea din familie de pocăiți. Am intrat în camera acolo și i-am zis: sunt robul lui Iisus Hristos. Sunt slujitorul Domnului și cel care este în mine este mai puternic decât tine. Și în numele lui Iisus Hristos îți poruncesc acum să ieși afară din ea. Și a fost o eliberare acolo preț de 2 ore. M-am rugat, eram transminat fleașcă. Era plină de duhuri. Dar Dumnezeu a lucrat într-un mod extraordinar. Și astăzi am primit mesaj, glorificat să fie Domnul, și mi-au spus că fata s-a liniștit, a dormit, nu mai vorbea singură. Au ieșit foarte multe duhuri din ea. Vă rog frumos, dragii mei frați, haideți să ne rugăm pentru ea. O cheamă Alexandra. Atât de mult m-a durut inima când am văzut-o, cât de chinuită era. Dar diavolul este înfrânt și nu noi trebuie să ne temem de El, ci El de noi, de Hristos de noi, glorificat să fie Domnul și preamărit să fie El. Călăuzirea individuală trebuie să acorde prioritate
călăuzirii comunitare, așa cum ziceam. Dragii mei, vreau ca noi să nu ne temem de cel rău, ci El să se teamă de noi. Și orice am face, să știm că Iisus Hristos l-a biruit, că Iisus Hristos este de partea noastră și că Iisus Hristos este în noi. Și atunci când mergem să ne rugăm pentru oameni, diavolul trebuie să se supună, că n-are încotro. Glorificat să fie Domnul. Haideți, dragii mei, să ne ridicăm în picioare. Și aș vrea să fac o rugăciune înaintea Domnului împreună cu dumneavoastră. Așa cum am zis, creștinul de care diavolul se teme este acel creștin disciplinat. Citește Scriptura, se roagă, postește. Este creștinul smerit și creștinul călăuzit de Duhul lui Dumnezeu. Dacă faceți lucrurile acestea, vă spun că diavolul nu are nicio putere asupra dumneavoastră. Credeți ceea ce spune cuvântul lui Dumnezeu, pentru că eu îl cred și mi s-a demonstrat de atâtea ori. Haideți să ne plecăm capetele și vreau să ne rugăm înaintea lui Dumnezeu. Doamne, Tată, vrem să-ți mulțumim, Doamne, că Tu ai lăsat acest cuvânt plin de putere. Vreau să-ți mulțumim că Tu ne chem să iubim Scriptura, că Tu ne chem, Doamne, să citim din cuvântul Tău, Doamne, să medităm la cuvântul Tău, să memorăm cuvântul Tău, Doamne. Îți mulțumesc, Doamne, că Tu ne-ai învățat să ne rugăm. Îți mulțumesc, Dumnezeule, că Tu ai lăsat scris în cuvântul Tău, Iisuse, că noi trebuie să fim smeriți și blânzi cu inima, așa cum ai fost Tu, Doamne. Îți mulțumesc de asemenea, Doamne, pentru că Tu ești Cel care prin Duhul Tău cel Sfânt ne călăuzești. Și atunci când Tu ne călăuzești, diavolul nu are nicio putere asupra noastră. Noi suntem mai mult decât biruitori prin Tine, Iisuse. O, îți mulțumesc pentru ajutorul pe care Tu ni-l dai. Îți mulțumesc, Doamne, că Tu ești de partea noastră și sângele Tău este ca protecție peste noi, peste biserica Ta, Doamne. De aceea, Dumnezeule, în această seară, mă rog, Doamne, dacă există vreun suflet în casa Ta, Doamne, care se teme de atacurile celui rău, eliberează-l, Doamne, dă-i putere, dă-i autoritate, fă-l să se încreadă în cuvântul Tău și în puterea Ta, Doamne, și în jertfa Ta. Ebriche stavrotele menecherda dia dobralto. Zella ramena shebaria ragaraba dia dobreltia samanagolta. O, Duhule Sfinte, Te chemăm să lucrezi. Ezia vrote menecheca shabaraie taria vrolte menecoltea. Îți mulțumesc, Doamne, pentru focul Duhului Tău cel Sfânt. Eșa bracataramana dia dobralto. Lucrează, Doamne, eliberează, Dumnezeule. Lasă Tu, Dumnezeule, acea credință care mută munții, Doamne, și noi să plecăm plini de har și de putere și împreună, Dumnezeule, chiera dia dobralto, să fim lucrători cu Tine. Și armura din Efeseni 6, Doamne, o luăm pe noi, Dumnezeule, pentru că noi știm că nu avem de luptat cu carnea și sângele, ci împotriva căpeteniilor, împotriva domniilor, împotriva întunericului acestui veac. Și nimic e cara dia dobreltia manacoltia nu ne va sta în față dacă Tu ești de partea noastră și dacă noi stăm în ascultare de Tine, aleluia. Îți mulțumesc, Doamne, Te laud și Te iubesc și în numele Tău, Iisus, ne-am rugat. Amin.